Bun venit la Constelat, un podcast de spiritualitate, dezvoltare personală și filozofie de viață prin constelații familiale și analiză tranzacțională. Un podcast de Nica Vătăși. Dragilor, bine ați revenit la un nou episod din Constelat. E cel de-al doilea episod în care ne vedem. Este prima parte a celui de-al doilea episod și astăzi sunt bucuros să vă zic că am lângă un om extraordinar. Un om care vine cu ceva unic. Este unicul TSTA pe domeniul organizațional din România. Ce înseamnă TSTA? Foarte simplu spus, formator de formatori de analiști tranzacționali, supervizor de supervizori de analiști tranzacționali. E o glumă pe care îmi place să o fac ca și comparație pentru a face înțeles conceptul ăsta care, inclusiv la mine, în cadrul formării a ajuns destul de greu. Atunci când un preot, să zicem că e hirotonit, e gradul ăla cel mai de jos și după aia avem de-a face cu patriarhul. Patriarhul e up level. Invitatul de astăzi este la acest up level, e în definitiv cel mai înalt grad de formare care se poate obține în analiză tranzacțională. E vorba de supervizorul meu în AT organizațional. Sunt foarte fericit să împărtășesc cu voi că astăzi alături de mine este TSTA, Traian Bosselmaier. Bine ai venit, Traian! Bine te găsesc, Nic. Îți mulțumesc mult că ai acceptat invitația. Pentru mine e chiar important că ești aici, cu atât mai mult cu cât nu e un secret că eu sunt în supervizare la tine și în viața de zi cu zi tehnic îmi ești mentor, ceea ce pentru mine înseamnă mult. Și îți mulțumesc și pentru asta, nu doar pentru că ești aici. Cu mare plăcere și bine ne vedem și în rolurile astea, că sunt diferite. Și cu atât mai mult mă bucură că tu ești omul care, în definitiv, în podcast, va deschide acest subiect analizei tranzacționale. El se numește Constelat, Constelații Familiale și Analiză Tranzacțională. Iar tu, ca TSTA, deci de la nivelul ăla de sus, de unde privești tu AT-ul, o să vii cu propriile insight-uri despre această lume a AT-ului, despre care te invit să începi să ne vorbești, măcar așa câte puțin. Dă-ne puțin sarea și piperul. Puțin sarea și piperul. Niște condimente. Cred că aș începe cu ceva esențial în AT și mă leg puțin de ce ai spus, de nivelurile formării și patriarhul către care tindem. Are un dublu sens, până la urmă, AT-ul din perspectiva asta. Cred în formare și cred foarte mult în trecerea etapelor, însă văd trecerea etapelor ca etape de maturizare și de găsire și de căutare și de creșterea expertizei, a experienței, a prezenței, a cunoștințelor, a capacității de a face ce îți propui să faci. Nu văd formarea ca o atingere a unor grade. Nu e un barometru. Nu e un barometru. Aș spune, poate ar fi un barometru, dar e un barometru al unui anumit tip de calități, nu a unui tip de cantitate. Ok. Și vreau să punctez asta pentru că ai introdus cumva, ai început discuția așa. Și mă bucur că sparg gheața cumva pe analiză tranzacțională. Pot să spun de la început că însuși termenul de analiză tranzacțională, de teorie analiză tranzacțională, nu e ceva super catchy. Deci nu ești broker. Nu sunt broker, nu vând acțiuni, nu vând asigurări și de altfel nici cel care a creat în anii 60 această teorie nu vindea acțiuni, nici atunci. Nici tranzacții, da. Nici tranzacții, nici... Analiza tranzacțională este... și a fost încă de la început și cred că a rămas cumva în identitatea acestei teorii un răspuns la nevoile practice și pragmatice ale celor din jurul nostru. Noi sau cei din jurul nostru. Pentru că Eric Berne a început, cel care a fondat analiza tranzacțională și care a creat-o, a început prin propria ei poveste de viață, încercând să fie psihanalist. Nu a reușit să fie psihanalist din vari motive, mai mult sau mai puțin politice. Și a spus, ok, știu să fac ceva, funcționează, era un om format deja, apropo de formare, deci avea o bază senzațională în spate și a zis, am nevoie să creez o metodă care să rezoneze cu oamenii care îmi intră în cabinet. Și menționez asta pentru că e de bază în analiza tranzacțională. Analiza tranzacțională vine cu un limbaj
simplu, dar nu simplist. Simplu, dar nu simplist. Și e o mare diferență, tocmai de aceea am intrat pe ușa analizei tranzacționale acum 15 ani și încă descoper zi de zi nuanțe și perspective noi. Nuanțele și perspectivele noi nu țin de a învăța un nou concept sau a aborda altfel un aspect teoretic, ci al vedea împreună cu clienții tăi în alt mod sau împreună cu mine în alt mod. Așa, ca să revin la întrebarea ta, analiza tranzacțională este o teorie în psihologie, este o teorie a personalității umane, este o teorie despre comunicare, este o metodă care poate fi în egală măsură și folosită și la nivel sistemic sau la nivelul organizațiilor mari. Prin urmare, având în vedere că ea se referă la esența identității umane, comunicării dintre oameni, felului de a fi între noi și printre noi, ea are o plajă foarte mare de folosință și de utilizare. Și apropo de asta, până la urmă, analiza tranzacțională, eu reprezint domeniul organizațional. Mai există domeniul psihoterapiei, unde este poate cel mai răspândită, cel puțin în România. Mai este domeniul consilierii și mai e domeniul educațional. Și aceste 4 domenii sunt și ce oferă atâta bogăție acestei teorii sau acestei comunități, mai bine. O comunitate care înglobează, din ce înțeleg, toți acești specialiști în toate cele 4 ramuri. În toate cele 4 ramuri, da. Da, adică, sigur, am colegi în psihoterapie în România, am foarte mulți colegi internaționali cu care lucrez și interacționez în domeniul educațional, consiliere, inclusiv și psihoterapie. Și cu toate că ne manifestăm sau lucrăm în contexte diferite fiecare dintre noi, avem aceeași bază de valori. Și e probabil lucru care m-a ținut cel mai mult aproape de ce înseamnă analiza tranzacțională. Până la urmă, analiza tranzacțională mie mi-a adus, și spun asta pentru cei care ne privesc, pentru că mi-a adus un know-how, o cunoștință care să mă ajute pe mine să fiu altfel și să navighez altfel lumea din jurul meu. Sigur, am învățat după aceea să navighez lumea organizațiilor și să învăț și pe alții să navigheze lumea organizațiilor. Dar n-am învățat numai asta. Am învățat și am practicat înțelegerea valorilor și cum apar valorile acelea în practică, ce înseamnă etica, ce înseamnă etica profesională, unde pui niște granițe personale, unde mergi înainte, unde dai înapoi, unde te duci în dreapta. Și în ultimul rând mi-a oferit acces într-o comunitate de practicieni din toată lumea. Cred că acum formal sunt undeva la 12.000, dar în realitate cei care folosesc într-un fel sau altul analiza tranzacțională în vari contexte, cred că numărul e de cel puțin 3 ori mai mare. Și e fenomenal să te duci la un examen. Am fost acum câteva săptămâni am participat la un examen online de certificare și am lucrat cu persoane din India, Africa de Sud, Australia, Noua Zeelandă și sesiunea era facilitată de cineva din Marea Britanie și Belgia. Ok, deci globalizarea la alt nivel. Globalizarea la un alt nivel, dar o globalizare care se așează pe un numitor comun. Pe valori comune. Pe valori comune, da. Pe concepte comune, pe un mod de a vedea lucrurile la fel, cu o mențiune. Nu dogmatic. Nu dogmatic. Și vreau să accentuez acest lucru, pentru că aceasta este multe lucruri, această comunitate de această teorie, dar numai dogmatică nu e. Tocmai asta e și e foarte fascinant. Este atât de dezvoltată și atât de larg răspândită, încât cu toate că avem aceleași valori, cu toate că am trecut prin procese asemănătoare de formare, discuțiile între noi pot să fie dezbateri cât se poate de pure și intense. Și cum a ajuns Traian Bosselmaier să se interacționeze cu ATU? Cum a ajuns ATU la Traian Bosselmaier? Cum l-a găsit Traian? Cum ne-am întâlnit într-o zi de marți.
Hai să fie joi, că e ziua podcastului. Hai să fie joi, cum ne-am întâlnit. Uneori mai nuanțăm poveștile, așa ca să... Da. Era 2008, era o zi de joi în 2008 și lucram în acea perioadă ca manager de resurse umane și mi se încredințase mandatul să fac acest rol într-un context în care 3 companii au fost achiziționate de același fond de investiții și au dat mâinile și trebuiau să trăiască împreună 3 companii care până ieri au fost în competiție sub același acoperiș. Deci a fost o fuziune sau... A fost o fuziune, în urma căreia, un proces de fuziune în urma căruia au ajuns aproximativ 500 de oameni să facă parte din aceeași companie. Și sigur am început să lucrez cu părțile ceva mai formale care nu sunt mai puțin importante din domeniul resurselor umane. Procese, proceduri, fișe de post, clarificare de responsabilități, întâlniri și așa mai departe. Nu mai puțin importante. Însă era o dimensiune pe care nu o cuprindeam. Nu înțelegeam neapărat să o traduc în cuvinte, dar erau niște dimensiuni care țineau de dinamica umană, pe care nu puteam să le încadrez într-un document sau într-o ședință clasică. Și atunci am început să caut. În acea perioadă în România erau câteva școli de formare, mai ales în zona psihoterapiei, și am descoperit analiza tranzacțională efectiv, cum am găsit multe lucruri în viața mea, căutând pe internet. Și am aflat că au de fapt și o bibliotecă, acea comunitate de AT, Asociația de AT avea și atunci o bibliotecă și am împrumutat o carte de organizațional în căutarea mea de răspunsuri. Și acea carte am aflat eu după aia că de fapt e printre primele cărți scrise de Eric Berne, care a fost o carte despre structura și dinamica grupurilor și organizațiilor. Un fel de Biblie în organizație. Un fel de Biblie, cel puțin așa cum o vedea Eric Berne în acei ani. Și citind cartea, primeam foarte multe răspunsuri. Primeam răspunsuri exact la acea dimensiune care nu era surprinsă, cum spuneam, în documente sau întâlniri, dar care era foarte prezentă. De ce oamenii spuneau da și de fapt când ieșeau cu nu? De ce grupurile, până la urmă, făceam parte din același acoperiș, dar grupurile erau de fapt în continuare separate? De ce liderii foștei organizații, unii au plecat, unii au rămas și unii care au rămas poate nu mai aveau ce căuta acolo? Și nu neapărat că nu mai aveau ce căuta e una, dar de ce nu mai aveau ce căuta? Ce le lipsea? Ce le lipsea? Și până la urmă ce avea nevoie compania asta să fie mai bine împreună? Și așa am descoperit analiza tranzacțională. În 2008 am citit cartea, am făcut după aia modulul introductiv, am plecat după aceea la un master de studii organizaționale în Olanda, unde mi-am cunoscut și supervizorul, un tip olandez specialist în dezvoltare organizațională. Așa că curiozitatea mea a pornit tot de la o nevoie. Și totdeauna cu oricine lucrez, pornesc de la nevoie. Care e nevoia pe care o ai tu, echipa sau organizația ta? Contractarea. Am numit-o noi analiză tranzacțională. Da. Pentru că sunt conștient că partea de organizație vizează mai degrabă mediul de business, chiar dacă e clar că vorbim de sisteme sau de grupuri per general. Sunt fer convins că printre cei de acasă sunt unii care se vor întreba, ok, pare că vorbește de nevoie, cum arată de principiu această nevoie și mai ales când apelez eu la un consultant organizațional? Și înainte de asta, că e a treia întrebare, până la urmă, dacă mi-ai ridicat la fileu, ce e un consultant organizațional? Poate multă lume n-a interacționat cu terminologia. Ce e un consultant organizațional în AT? În AT, da, ca să ca să nu fie prea largă discuția. Da. Cum spuneam, pornim de la o nevoie și aș vrea să creionez puțin ce înseamnă de fapt acest cuvânt poate puțin sect organizațional. Analiza tranzacțională în domeniul organizațional. Analiza tranzacțională în domeniul organizațional se referă la orice moment când un grup de oameni se întâlnesc pentru a realiza un scop comun. Da? Adică și spun asta ca să coborâm puțin nivelul acesta
ierarhiilor, organigramelor și ce mai vedem în literatura de specialitate din management. Deci AT organizațional abordează clienți, poate, de la grupuri care se întâlnesc către un scop comun și devin echipe, până la multinaționale care sunt răspândite în multe zone ale globului. Sigur, trecând prin etapele foarte necesare ale antreprenoriatului și așa mai departe, sau companiilor antreprenoriale. Cum identifici nevoia? Păi, aș spune mai degrabă că principala zonă de interes pentru analiza tranzacțională și a celor care lucrează cu analiza tranzacțională este relația interumană. Și doar ca să-ți dai seama puțin unde ne-am uitat, ne uităm, ok, e ceva cu individul, e ceva care ține de individ în rolul pe care îl are, că e un lider, că e un membru din echipă, că e un lider câteodată și un membru de echipă în altă dată, că de obicei avem mai multe roluri. Și e ceva care poate fi lucrat, de exemplu, într-o relație de coaching. Poate fi și cadru interpersonal. E ceva care ține poate de o capacitate îmbunătățită ca oamenilor să interacționeze mai bine, să comunice mai bine, să aibă o relație mai sănătoasă. A treia dimensiune e cea de echipă și de grup. Cum lucrează grupul mai bine, cum lucrează echipa mai bine către acel scop de care vorbeam. Și ultimul cadru este nivelul organizațional. Cum lucrăm noi împreună în cadrul unei organizații. Pe tot acest palier foarte larg poate fi o sumedenie de nevoi. De la, și o să vorbesc puțin în termeni foarte de zi cu zi, ne vedem, e deja aceeași întâlnire și batem pasul pe loc. Aș vrea să lucrez cu noul meu manager, dar ceva nu se leagă. A fost liderul în alte echipe, dar nu cred că va reuși și în echipa asta. Se pune problema unei achiziții. Ce facem atunci? La ce ne uităm? Din punct de vedere uman. Ce alte exemple pot să-ți dau? Am o stare de tensiune, de exemplu. Nu mai îmi găsesc locul în ultimul timp. Nu știu ce se întâmplă exact cu mine, pur și simplu nu mai îmi găsesc locul. Și sigur, acum vreau să fac o mică paranteză când dau acest exemplu. S-ar putea să fie ascultători care să spună, ok, dar sună terapie. E terapie sau e consultanță organizațională? Și acolo e marele, sau e un atu al analizei tranzacționale. Tocmai pentru că vine dintr-un cadru atât de bogat, în care noi, prin natura formării pe care o avem interacțiune cu psihoterapia, cu educaționalul, cu organizaționalul, mai ales în nivelul acesta de formator și supervizor în AT de TSTA, învățăm și suntem la rândul nostru supervizați, învățăm să diferențiem aceste granițe. Ce ține de ceva care e util să fie lucrat în cadrul organizației, chiar dacă e vorba de o tensiune individuală, poate, și ceea ce ar trebui să aparțină cabinetului individual de terapie. În 20 de ani de când sunt în domeniul ăsta al lucratului cu oameni, observ o tendința ca lucruri care ar trebui să aparțină mediilor în care oamenii lucrează sunt mai degrabă transpuse în alte medii cumva să fie rezolvate acolo, cum ar fi un cadru de terapie și mai departe. Ele au nevoie să fie de multe ori rezolvate și acolo, dar nu e suficient, observ. Și închid paranteza pentru că am vrut să fac paranteza asta pentru că era vorba de o tensiune la nivel individual și de multe ori poate tendința e să întreb, ok, dar stai puțin, consultanță organizațională, despre ce vorbim. Și atunci, practic, înțeleg corect că mai degrabă clientul rămâne organizația chiar dacă pot intra și în procese de genul ăsta individuale sau... Absolut. Da. Și ridici un detaliu foarte important. Întotdeauna în domeniul organizațional clientul e organizația. Întotdeauna în domeniul organizațional clientul e grupul cu care lucrezi. Chiar dacă ești adus la masă, chiar dacă ești contractat de unul din membrii, de managerul de resurse umane, de liderul echipei, de antreprenor, clientul niciodată, nici antreprenorul, nici managerul de resurse umane, nici membrul echipei. Întotdeauna clientul nostru în domeniul organizațional este organizația, echipa, departamentul și așa mai departe. Asta mă face să mă întreb acum cam ce voi obține urmarea acestor procese?
Eu să zicem că sunt antreprenor și poate văd că echipele mele nu lucrează foarte bine, că poate există o plecare de asa oamenilor și cumva parcă nu se încheagă. Ce mă aștept să pot obține pentru un demers de ăsta organizațional? Evident, până unde poate merge organizațional? Da. În primul și în primul rând, obții un nivel mai ridicat de claritate. Și spun claritate pentru că de multe ori un proces organizațional, în marea majoritate a cazurilor, cel puțin din perspectiva consultantului organizațional DAT, pentru că mă întrebai cum arată un consultant organizațional DAT, păi, în primul rând noi avem un cadru care se bazează foarte mult pe contractare și pe lucru într-un mod cât mai etic sau etic, nici măcar nu e cât mai etic, e etic. Contractarea, ca să spargem puțin cuvântul sec al denumirii în sine, înseamnă clarificarea a ceea ce aduci tu la masă, la client, a ceea ce pot să fac eu ca furnizor de servicii, dar mai important, ce aduci tu la masă întru totul tău. Pentru că s-ar putea să aduci ceea ce vezi tu esențial acum, care poate fi o etapă de tensiune, de criză, de presiune foarte mare. Cumva tu vii cu un cadru de referință deja presetat, ceea ce e normal, pentru că de asta trăiești zi de zi în organizația aceea. O etapă importantă al consultantului organizațional în AT este să clarifice acel cadru de referință sau să-l mărească. Pe orice nivel al său, doar la nivelul declarativ. Pe orice nivel al său, da. Pe orice nivel al său. Și nu de multe ori clienții apelează la consultanții organizaționali în AT cu un motiv și n-aș spune neapărat că motivul se schimbă, dar motivul se nuanțează. Pe parcursul însuși procesului de consultanță, pentru că procesul de consultanță începe în momentul clarificării acestor așteptări. Care se descoperă probabil odată cu interviu, odată cu interviu, cu întâlnirile de început. Se descoperă cu prima întâlnire și a primului contact cu clienții tăi. Spun asta de multe ori în formările sau în workshop-urile pe care le fac. Consultanții organizaționali sunt mai mult decât orice foarte fini observatori. Și sigur, orice alt coleg din orice alt domeniu în analiză tranzacțională ar fi același fin observator. Poate observăm lucrurile puțin diferit sau ne uităm la lucruri diferite, dar în momentul în care am un contact cu un client, mă uit la cum arată spațiul în care este, cum arată intrarea, cum arată primirea, cum arată salutul, cum arată lumina și cum se simte atmosfera din acea companie sau din acea organizație. Ce întrebări îmi pune? Ce întrebări nu îmi pune? Ce întrebări îmi vine mie să pun și ce întrebări nu îmi vine să pun? Pentru că eu sunt în egală măsură o parte din procesul acesta al descoperirii. Pare o adevărată filozofie a prezentului, într-un fel. Este o adevărată filozofie a prezentului și până la urmă despre asta e vorba, să te cunoști pe tine atât cât putem, nu o să ne cunoaștem niciodată întru totul, să cunoști ce înseamnă acea înțelegere de tine în serviciu rolului pe care l-ai de consultant organizațional și să fii deschis să lucrezi cu acel rol și cu tine în contextele în care te duci. Pentru că, de fapt, asta la nivel subliminal, nu-mi place foarte mult cuvântul subliminal, în AT îl numim la nivelul psihologic al dinamicii interumane, deci mai mult decât ceea ce se întâmplă când noi doi ne vedem și ne urmărim acum cu privirea, e mult mai mult între noi doi acum. Clar. Disponibilitatea de a lucra cu acel nivel invită și clienții să facă același lucru. De multe ori contractarea sau nevoile sau problemele de care tu mă întrebai aparțin acelui cadru. Care nu e văzut și cumva e observat de consultant organizațional prin acest proces de prezență, prin analiza pe care o facem. Și prin cunoștințele pe care le are. Clar. Pentru că pe lângă ceea ce aș simți, pe lângă ceea ce aș vedea, pe lângă
ca orice cercetător, am nevoie să-mi traduc după aia acele observații în concepte și în ipoteze. Asta face diferența între cineva care poate doar simte, care poate intuitiv, care știe, care își poate da cu părerea și s-ar putea să aibă dreptate des, versus cineva care e format. Și acum revin la ce spuneai la început cu patriarhul. Asta e calitatea pe care o dau eu formării. Și are Keith Tudor, el e un tip care a creat o parte a analizei tranzacționale, ATU co-creativ, și mi-a spus o dată într-o conversație, trust the process, but be able to process the trust. Cu alte cuvinte, ai încredere în proces. Diferența celor care fac asta ca profesie este că pot și să explice și să proceseze până la urmă fenomenul ăsta al încrederii dintre noi. S-a făcut cumva claritate pe partea inițială în care ne vorbeai de nu e și dogmă. Sunt elemente care ne aduc în comun, nu e o dogmă și atunci procesul este unul creativ. Și... Nu este o dogmă deloc și doar o paranteză sau poate o mică anecdotă. După ce am făcut cursul introductiv de analiză tranzacțională în 2008, pentru că vin din formarea școlilor tradiționale, m-am dus la trainer, că mi-a plăcut foarte mult și am zis unde mă înscriu și ce urmează. Și spre marea mea surprindere nu mi-a dat un răspuns vi-l pe data D și după aia din lună în lună și după aceea în 3 ani o să fie acolo și mai mi-a zis urmează ce vrei tu să urmeze. Însă și întrebarea asta ne scoate dintr-o zonă de confort. Da. Pentru că analiza tranzacțională, indiferent că ești pe terapie organizațională și așa mai departe, să înveți ceea ce am povestit noi până acum, este un traseu care se bazează mult pe autonomie individuală. Ai check-in-uri, ai totdeauna pe cineva care te poate ghida, că e un supervizor, un sponsor, ai cadre de învățare, că sunt formări și așa mai departe, dar drumul ți-l alegi tu în parteneria cu ceilalți. Și asta e mai mult decât o metodă pedagogică sau andragogică. Este o metodă care stă la baza filozofiei analizei tranzacționale, care este vorba despre autonomia umană. Toți oamenii pot să-și decidă. Toți oamenii pot să-și decidă propriul destin și toți oamenii au nevoie să aibă o aspirație în acea direcție. Indiferent cât de departe ești de acel moment. Și cadrul, de fapt, e o invitație la autonomie. Cam așa lucrează și un analist tranzacțional în domeniul organizațional, să revin cumva tot timpul la subiectul discuției noastre de azi. Este cu marea majoritate a clienților care lucrez, că e vorba de coaching, că e vorba de facilitare de echipe, că e vorba de workshop-uri. Esența este ce are nevoie fiecare individ să devină mai autonom, adică mai conștient, să aibă acces la opțiuni în aici și acum mai mari și să fie disponibil la relație și ce înseamnă asta pentru cadrul extins. Asta e esența. Știu despre tine, Traian, că ai urmat mai degrabă o carieră internațională. Poate cei de acasă au devenit curioși de acest domeniu și mă întreb dacă ești dispus să ne spui cam unde îl putem găsi pe Traian Bosselmayer, în măsura în care am devenit curioși de formare și ne-am dorit poate chiar să facem formarea cu Traian Bosselmayer. Sigur. Păi mă găsesc pe site-ul meu bosselmayer.ro. Okay. Și acolo sunt și datele de contact. Dacă îmi scriu, răspund, nu imediat, dar răspund cu mare plăcere și răspund cu mare plăcere oricărei curiozități. Pentru că acum 15 ani cineva mi-a răspuns cu aceeași plăcere curiozității mele de atunci. Wow, bine răda mai departe. Da, cu siguranță. Și cred că invitația asta nu-i vizează doar pe cei care și-ar dori să facă formare. Înțeleg că ai fi deschis și la procese de consultanță organizațională în măsura în care ar putea să apară. În măsura în care poate să apară. Și știi, apropo de dogmă, oamenii au nevoie să aleagă ce li se potrivește. Că sunt antreprenori, că sunt lideri de echipă și așa mai departe.
Dar hai să discutăm, să vedem ce ar însemna această potrivire. Am auzit de la tine, Traian, că e și despre un proces individual de dezvoltare. Inclusiv în a fi prezent e despre mine și mă întreb dacă ceva din ce reprezint eu ca om și viața mea privată interacționează cu organizația în care poate lucrez și invers. Dacă organizația în care lucrez ajunge în viața mea privată, care e dinamica dintre ele? Au vreo relevanță una față de alta sau sunt procese pur separate? Răspunsul simplu e da, au de-a face una cu alta. Au de-a face și au de-a face de multe ori mai mult decât conștientizăm. Vă invit la un exercițiu simplu. Când vă duceți în contexte sociale viitoare, că așteptați la doctor și cineva de lângă voi vorbește, că sunteți în metrou și auziți pe cineva vorbind, că sunteți la birou și auziți pe cineva vorbind. Oamenii vorbesc de cele mai multe ori despre ei și despre relațiile din jurul lor. Nu contează unde sunt, că sunt organizațional sau așa mai departe. Acele relații, noi nu le putem despărți de identitatea noastră personală în totalitate atunci când mergem într-un mediu profesional. Nu putem. Cei care încearcă, la un dat, simt urmările. Ce alegem să aducem conștient și ce calități aducem și cum putem, poate, corecta niște lucruri care nu ne ajută în domeniul profesional, de exemplu, din partea personală, despre asta e vorba, până la urmă, dezvoltarea personală și profesională. Să revin la întrebarea ta cu siguranță și spun asta tuturor liderilor cu care lucrez. Leadership-ul este, în primul rând, despre abilitatea de a fi membru. Mai mult decât orice. Niciodată un lider bun nu va fi un membru prost. De ce spun membru? Pentru că noi toți am fost membri. Am fost membrii familiei în care am crescut, după aia am fost membrii școlii, după aia am fost membrii gimnaziului în care am fost, după aia liceului, după aia comunității de prieteni și asta ne-a format într-un anumit fel. Ceea ce noi în analiză tranzacțională ne-a creionat scenariul de viață. Scenariul de viață nu se oprește când am făcut pasul către organizația în care lucrez. Personal, Traian, fiind conștient de timp, am devenit foarte curios despre scenariul de viață și cum ar putea el să aibă impact în organizații. Context în care o să te rog să fii de acord ca să explicăm aceste chestiuni în partea a doua a episodului nostru. Tocmai pentru că ideea asta de scenariu de viață deja pare un soi de mamă, am un film al vieții mele, cum afectează, ce fac și cum afectează el viața mea privată și cea de business. Da. Context în care până ajungem la partea asta, vreau să-ți mulțumesc din suflet că ai fost deschis să ne vorbești, că ești aici alături de mine astăzi și exact cum deja încep să-i obișnuiesc pe cei de acasă, simt să vă întreb cu ce, din ce ne-a spus invitatul de astăzi, v-ați constelat. Sunt aproape gata să pariez că fie acum, fie pe durata podcastului, cineva drag ți-a revenit în minte. Ia-ți câteva secunde, dă-i mai departe acest video și spune-i în felul tău că-ți pasă.